Bine v-am regăsit! Sunt Diana Toma și încep astăzi prin a vă mulțumi că sunteți alături de mine în această incursiune în lumea florilor, așa cum o văd eu. Mă bucur mult că feedback-ul pe care îl primesc prin canalele de social media din partea voastră sunt pozitive și că vă inspiră ceea ce vă arăt în cadrul acestor filmulețe. Și vă încurajez în continuare, dacă aveți curiozități sau întrebări, să procedați așa cum unii dintre voi ați și făcut-o de altfel, și anume să-mi scrieți și în măsura în care pot vă răspund la ele. Revin însă și subliniez că, încă o dată, că nu îmi doresc să fie acestea niște lecții standardizate, niște rețete de execuție, ci mai degrabă îmi doresc să vă inspir și poate și să vă incit să ieșiți din zona voastră de confort și să încercați să explorați meseria asta de o manieră mai creativă, ca să spun așa. Și ca atare, astăzi o să vă arăt un buchet. Mai exact am primit o cerere de la cineva pe Facebook, mi-am și notat aici pe bilețel, de un buchet în cascadă, curgător, dar care să fie tot așa wild și nu extrem de structurat. Tot așa wild pentru că a fost un comentariu la filmul acela care l-am făcut cu buchetul cu chicken wire egg-ul acela. Ca atare, împreună cu colaboratorii mei permanenți de la Flori Holland, care ne-au adus materialul botanic, și cu colegii de la floro.ro, o să încerc să răspund solicitării ce ați avut-o. Vreau să vă spun că, în primul rând, când am citit comentariul acela, nu m-am gândit neapărat să reproduc identic buchetul respectiv, ci cumva prima mea întrebare a fost oare ce vrea să spună cu asta sau ce urmărește cu adevărat persoana care mi-a scris să vadă într-un astfel de buchet, pentru că termenii sunt destul de permisivi și cumva, dacă vreți, o astfel de situație o puteți regăsi și într-un dialog cu un client final, cum ar fi o mireasă sau un client care dorește aranjamente personalizate. Și atunci, sugestia mea este să încercați să adresați întrebări mai degrabă orientate către de ce dorește lumea un aranjament sau pentru cine este dedicat acel aranjament, decât să cereți clientului cumva să vă spună exact ce anume dorește, câte fire de floare. Pentru că în momentul în care voi puteți să demonstrați că aveți creativitate și că puteți transpune prin flori ceea ce clientul dorește, o să câștigați încrederea lor și în timp o să se dovedească că oferiți un plus valoare pe care alții nu au, și anume unicitatea personală a designului pe care îl executați. Și atunci revin, m-am întrebat oare ce vrea să spună prin puțin structurat. Și mă gândeam că probabil se referă la faptul că nu se dorește să fie un buchet din acela curgător la care manopera și timpul de execuție crește foarte mult, adică cu structuri din acelea extrem de sofisticate. Și atunci eu cumva în ceea ce voi face astăzi folosesc termenul de structură pentru rol funcțional, cumva. Impactul vizual și rolul decorativ a ceea ce va constitui structura mea va fi minimal în finalul aranjamentului. Și odată ce am în minte cumva ce anume vreau să arăt sălbăticia și textura florilor, așa cum am făcut-o și în buchetul precedent, de o manieră wild. Mă folosesc de o structură spider. Sunt suficientă 5 tije pentru asta, nu fac foarte mult din ea, ci pur și simplu urmăresc să îmi construiesc un punct central de care se ancorează toată greutatea buchetului meu, pentru că el, urmând să fie un buchet în cascadă, un buchet curgător, centrul de greutate al lui va tinde să-l trag în jos. Și atunci eu trebuie să-i asigur persoanei care îl ține în mână că are suficientă pârghie, să spun așa, și forță, încât să nu devină o corvoadă buchetul respectiv.
Și spiderul ăsta îl folosesc pentru că eu să am în permanență axul central al buchetului pe o structură solidă. Și de spiderul ăsta eu îl deformez, pentru că practic în partea asta nu o să-mi vină multe flori. Partea asta este partea care se atinge de corp și atunci în zona asta voi lucra foarte puțin, cu tije foarte scurte, să spunem așa. În schimb, în zona în care trebuie să mă întind în cascadă, împing toate sârmele acolo și urmează să folosesc crengi de viță de vie, fiindcă ele sunt suficient de puternice. Dacă sunt prea uscate, le puteți ține la înmuiat o jumătate de oră și atunci primesc flexibilitate. Este un material rustic, așa cumva rugos, deci el se pretează foarte bine pentru un buchet wild și o să-mi dea tridimensionalitate cumva la structură, după care o să încep să integrez florile în ansamblu și chiar dacă o să se vadă părți din vița de vie, ea nu va fi nefirească. Cumva eu reușesc să obțin, revenind la scopul pentru care fac aranjamentul, reușesc să obțin o structură destul de rapid de făcut, care are în primul rând un rol funcțional și mă ajută ulterior să construiesc mult mai ușor florile pe structura asta și investesc nu mai mult timp și nu mai multe tehnici decât sunt necesare ca să obțin cumva rezultatul optim. Pentru că teoretic eu aș putea să fac același lucru și doar din viță de vie. Dar deja devine o lucrare mai alambicată în care trebuie să lucrez cu tensiunea viței de vie în sine și aceea să o dai din tijele florilor pe care le folosești. În momentul în care faci asta, cumva depinzi în aranjarea florilor, tu depinzi și de susținerea centrului de greutate. Rolul funcțional al unei structuri se transferă pe tija florilor și pierzi cumva din controlul modului în care dispui florile în buchet, pentru că tu vrei să arate într-un anumit fel. Și atunci alegerea unei combinații de tehnici nu neapărat e la fel de bună în orice situație, dar ea trebuie adaptată la motivul pentru care mergeți pe o anumită structură. Și acum ce o să fac este, ca să nu, pentru că nu vreau un buchet în cascadă evantai, am să tai astea la lateralele astea de la sârmele din capăt și fiindcă ele o să-mi susțină, o să mă ajute să fixez mai repede vița de vie. Și practic eu acum am o formă de, deja o jumătate de structură în formă de cascadă, asta, și singurul lucru pe care îl mai fac este să-mi ghidez cumva înclinația buchetului și nu o fac decât la un unghi mic înclin sârmele, pentru că trebuie să țin cont de faptul că în mână e mult mai firesc să ții un buchet așa decât să-l ții așa. Deci pe mine nu mă interesează neapărat să cobor cu ele așa în jos, la 90 de grade, că mireasa nu o să-l țină în mod firesc așa, o să-l țină poate în câteva ipostaze, dar nu toată ziua. În orice instantaneu, într-o fotografie, ea va părea că îl ținut firesc. Și atunci un unghi mai mic îmi este suficient, crengile mai au și curbura lor, o să mai coboare un pic și din crengi și o să se creeze o structură pe care putem lucra. Și acum o să prind acum crengile de structura asta. Acum a fost să încep să conectez între ele sârmele acestea și cu crengile de viță de vie
Și după ce le-am ancorat pe fiecare în cel puțin 2 puncte, pe fiecare din crengi în cel puțin 2 puncte, acum mai fac și treaba asta că învârt sârma, o forțez puțin în funcție de situație pe creangă să se tensioneze puțin. Eu am petrecut un pic, există și o variantă mai rapidă, de fapt, asta vreau să spun, că există o variantă mai rapidă, să lucrăm cu zip tie-uri care merg mult mai rapid, dar nu mai aveam decât unele care sunt foarte slabe și dacă trag de ele mai tare, nici nu știu de unde le-am luat, dar nu sunt bune. Și atunci, pentru că am timp, am făcut cu bind wire. Ideea e că și cu bind wire, dacă faceți, cumva estetic ea se blenduie mult mai bine în peisaj decât zip tie-ul, dar și dacă faceți cu bind wire, nu o să dureze foarte mult, pentru că trebuie acum, pentru început, să asigurați mai puternic structura, după care începeți să adăugați crengi și lucrați cumva din tensiunea crengilor și nu va mai trebui să faceți atâtea conexiuni pe măsură ce înaintați cumva. Și forma nu trebuie să fie perfectă, pentru că e un buchet wild, nu trebuie să fie o formă perfectă. O să putem să jonglăm și cu florile, dacă forma e ușor asimetrică, să le plasăm de o manieră mai jucăușă și asimetria pe care o dăm la structură inițial o să ne ajute să balansăm frumos materialul. Și acum o să încep să adaug mai multe crengi și să le forțez pe astea între ele. Practic ce am făcut eu aici a fost să investesc puțin timp în a ancora bine pe zona transversală vița de vie. Când lucrați cu viță de vie, e o materie din asta mai aiuristică, așa, aiurită de fapt, vița de vie, și trebuie să vă ghidați puțin organic după ea și să încercați să-i găsiți locul acolo unde ea se pliază. Dacă prima parte ați făcut legăturile bune între bețe, dacă lemnul nu este super uscat, evident, că atunci el devine casant, puteți să începeți ca mai departe, practic, să vă folosiți de o forță așa care deja ea o are și să dispuneți crengile în toate direcțiile ca să se închege bine. Acum ați văzut că am pus și pe dedesubt. Mă pun și pe deasupra. Dacă chiar simt că mai e nevoie să mai fac câte o legătură cu bind wire, o să o fac. Vreau să mă asigur că structura e bine ancorată și să nu joace, să nu ne trezim că atunci când punem florile înăuntru, care unele din ele sunt grele, cum e mondialul, unde e acolo în spate, e trandafir mare, să poată să le țină. Și
atunci când puneți florile, dacă aveți, cum să zic, o bază solidă, nu o să trebuiască să vă corectați greșeli sau cum să zic, nu o să trebuiască să ascultați voi de flori, ci ele o să asculte de voi. Cumva. Am curățat vița de vie, am curățat-o tot din motive funcționale, în primul rând, ca să zic așa, și nu estetice, pentru că aia oricum nu o să se vadă, o să vină o grămadă de flori și verdeața în buchet, dar o să se simtă când introduc florile în structură, că toate lăstarii ăștia de la viță pot să agațe florile atunci când le introduceți și să vi le deplaseze. Deci, cu siguranță, dacă apelați la zip tie-uri, merge mult, mult mai repede. Dar, în aceeași măsură, dacă vreți să fiți mai perfecționiști și să nu combinați materialul plastic, e o structură care se poate face cu mult timp înainte de a introduce florile, pentru că ea se păstrează în forma asta, nu pățește nimic. Dacă chiar o faceți cu foarte mult timp înainte, o mai puteți pune un pic în când în apă. Dar altfel nu. Bun, cam asta. Eu nu am nevoie de mult mai mult lemn aici. O să mai curăț puțin marginile ca să nu am astea ieșite în afară. Și după aia, în cazul buchetului ăstuia, o să folosesc un pic de frunză de stejar și foarte mult lili gras. Data trecută, în celălalt, cred că am pus asparagus. Da, asparagus. Și era mult mai diafan. Pe ăsta o să vreau să-l fac un pic mai arhitectural, dar tot în zona sălbaticului. Și o să mixăm lalele, trandafiri, cale, orhidee vanda și verdeață. Mie îmi place combinația asta de flori tropicale cu flori de climă temperată și nu văd de ce nu s-ar potrivi într-un buchet sălbatic să vedem și câte o formă din asta mai geometrică, cum este cala sau anturiumul sau cum sunt orhideele. Cred că merge, dă o notă aparte buchetului și cu siguranță poate să îl facă să iasă din anonimat. Bun, strâng aici și ne apucăm. Am să mă folosesc de niște crengi de păducel și de stejar, să le inserez printre cele de viță de vie și imediat după ce fac asta o să le și prind cu anchor tape ca să le asigur în structura asta, pentru că după ce le prind cu anchor tape o să vreau să le conectez puțin mai integrat între crengile de viță de vie, adică să nu fie doar un amalgam de ele, ci să aibă cumva cursivitate frunzele. O să le forțez puțin să stea cu partea aceasta în sus. Așa că le aleg din nou și nu neapărat e necesar ca între crengi să puneți foarte multe frunze, dar e suficient să puneți în puncte cheie, ca să spun așa. Și aici din nou forțez materialul botanic ca să îl prind și mai bine în structură și atunci devine una cu structura. Crengile de stejar sunt proaspete, sunt bine hidratate și cu puțin grijă le puteți forța. Prind acum cu anchor tape ca să nu mi se mai deplaseze baza lor, fiindcă după aceea am nevoie ca structura să-mi stea pe loc și să o
să o pun cu liligras. Să o umplu cu liligras. Și liligrasul, practic, o să-l folosesc fără ca tijele să fie în apă. În cazul buchetelor, de fapt asta cumva am omis să spun, în cazul buchetelor care sunt mai mari sau care sunt în cascadă, eu obișnuiesc să sârmez o parte din flori. Oricum, dacă faci o structură din asta cu crengi, deja el se îngreunează din start și atunci renunți la unele din tijele florilor, îndeoseb la cele care au rezistență și greutate în același timp și le sârmez înainte. Și atunci pot să fac la sfârșit ca mânerul de unde îl ține mireasa să nu fie unul foarte gros și să nu fie greu de purtat, ca să se poată simți bine cu el în mână. Și pentru astăzi, spre exemplu, am sărmat trandafirii. Am sărmat o parte din trandafiri, nu toți, cei pe care o să-i poziționez în partea din spate i-am lăsat cu tijă. Am sărmat câteva cale pentru a obține lungime și la ce ne ajută foarte mult dacă sărmăm o parte din flori, dincolo de rolul acesta de a diminua greutatea buchetului, este că sârma aia poate fi curbată la 90 de grade dacă vreți, fără nicio problemă, și floarea asta în ce poziție vreți voi. Iar într-un buchet curgător, poate nu întotdeauna vreți să apelați la material care neapărat e de la natură mai curgător. Poate vreți să folosiți și flori, cum sunt trandafirii ăștia mondial de Ecuador, care sunt e foarte frumoasă floarea, dar tija e puternică, nu are flexibilitate foarte mare. Și atunci, înlocuind tija cu o sârmă, deja controlul asupra poziției florii va aparține vouă. Calele le-am sărmat iarăși o parte din ele pentru că unele aveau tijă groasă. Sunt foarte frumoase, dar unele din ele au tijă groasă și atunci se face prea mare diametru de jos al mânerului. Și nici asta nu vreau. Și atunci trebuie să găsiți o soluție de compromis care să nu afecteze estetic buchetul, în sensul că să nu fie flori care nu se pretează a fi sărmate sau tratate incorect pentru asta. Și de ce nu le sârmez pe toate? Că deja acolo vorbim de buchete unde iarăși manopera și timpul de execuție e unul considerabil, că durează ceva să sârmezi toate florile pentru un buchet de mireasă. Și a doua rațiune e pentru că dacă vorbim de un buchet wild, cumva mi se pare nefiresc, și asta nu neapărat e rău, dar mi se pare puțin nefiresc să nu am cozi tijă naturală. Nu știu, mi se pare că lipsește ceva vizual dacă florile sunt îmbrăcate de o formă sau alta în altceva, în alt material care să mascheze sârmele, de fapt, pentru că ele nu mai au cozi. Și atunci, cumva păcălesc vizual, ca să zic așa, că o parte din flori le păstrez cu tijă naturală și altele le pun cu sârmă. Așa. Și acum, ca să pun liligrasul, și pe fel am procedat și cu câteva lalele, în cazul în care liligrasul e foarte bine hidratat și super fresh, el e destul de... are așa e mai țapăn cumva, și ca să lucrați cu el cu curburi din astea foarte faine și diafane, dacă îl lăsați o jumătate de oră fără apă înainte să lucrați, el nu se deteriorează și va rezista fără nicio problemă și cumva devine mai maleabil, vă puteți juca cu el altfel în structura buchetului. Și eu, ca să-l introduc aici, o să mă folosesc de glue dots-uri de la Oasis, fiindcă sunt mult mai rapide
decât lipiciul floral. Că lipiciul floral cumva durează până se usucă și atunci e necesar timpul ăla de așteptare în care el practic își face efectul, ca să zic așa. Acum sunt un pic atent aici. Și nu lipesc decât într-un singur punct, în ideea că al doilea punct de ancorare îl ofer undeva în structură. Caut să inserez între două sârme sau caut să inserez între două tije care sunt strâns lipite între ele. Deci un pic mă ghidez după structura asta, dar o să dau atâtea până devin dominante și aproape că nu mai văd vița de vie decât în poziții foarte, în anumite poziții care nu au impact vizual. Și practic asta voi face, voi pune foarte mult lily grass. Dacă simt că reușesc să-l ancorez fără să pun glue dots-ul, puteți să faceți asta, pentru că o să mai vină și florile și atunci o să se închege buchetul el de el. Dar dacă vreți să fiți siguri, atunci puteți întotdeauna să puneți un extra acolo unde simțiți că e cazul. Și acum o să vreau să mai exagerez cu lily grass-ul în partea de sus și o să-l folosesc practic pe lungimea lui, cum ar veni cu tijă, ca să obțin volum. Și deja, odată cu lily grass-ul, pot să încep să integrez și florile, pentru că nu neapărat urmăresc să folosesc toată verdeața asta la început, că o să îmi placă cu siguranță să o intercalez ulterior printre flori și să creăm cumva, să creăm un volum. Iau trandafirii. Încep așadar cu trandafirii, pentru că sunt florile cele mai voluminoase și pe ele am să le și concentrez, pe o parte din ele am să le concentrez în zona asta a buchetului, care practic în momentul de față tot centrul meu de greutate e jos, deci trebuie să contrabalancez un pic în afara structurii cu flori mai grele și de asta o să folosim trandafirii aici. Dacă introduc prin structură trandafirul, îl pun practic în extremitatea structurii, nu neapărat în profunzime. Și am să mă asigur că am suficientă contragreutate, mai ales că sunt niște flori cu o tijă solidă, mă pot baza pe ei, ca să spun așa, că vor servi și pe post de structură, ca să spun așa, că ei devin parte integrantă din structură. Da, pentru că e cumva nefiresc să existe trandafir doar în zona de sus și în zona de jos să nu am. Eu nu o să pot folosi tija trandafirului la acest unghi decât dacă l-am sârmat anterior. Și atunci i-am pus pe sârmă, pe care practic îi găsesc poziția unde vreau să-l plasez și sârma o curbez pe interiorul structurii și nici nu se observă. Dacă vreau pot să-și mai trec pe după
creangă din asta de viță de vie ca să o asigur mai bine, dar nu e necesar că ea să prinde în buchet, în mâner, adică. Și așa că pot să pun trandafiri, aceiași trandafiri, în zone unde cumva altfel n-aș reuși să-i aduc. I-am pus anterior la hidratat, evident, cu tijă scurtă, ca să am o floare puternică, să nu pălească. Și nu îmi fac probleme că nu vor avea rezistență pentru o nuntă, cu siguranță, chiar dacă buchetul este executat de cu o zi înainte. Dacă se folosește finishing touch pe el și îl păstrați la cameră frig sau îl puneți în folie, la răcoare, se păstrează foarte bine. Mai intervin acum cu lili gras. Am și câteva cale pe care tot așa le-am sărmat, fiindcă tijele lor erau prea groase și mi-ar fi fost destul de greu să ajung cu ele în zone din acestea mai de extremă ale buchetului, ca să zic așa, pe când acum fiind pe sârmă pot să mă joc cu ele și să le pun unde vreau. Și în plus astea erau calele care aveau tija foarte groasă, e floarea mai mare, ceea ce e fine, dar pentru că e tija foarte groasă vreau cumva să evit să-mi îngreuneze buchetul. Puteți la astfel de buchete, eu spre exemplu o să adaug și orhidee Vanda, tot albă, dar orhideea eu am sărmat-o pe tijă, adică practic fiecare tijă am tăiat-o în două și am făcut două clustere de orhidee, dar orhideele Vanda, spre exemplu, sunt super puternice, le pot fi și lipite și distribuite în buchet, deci asta deja ține de creativitatea voastră, modul în care alegeți să puneți materialele botanice și la urma urmelor și de ce ați ales ca material botanic, evident. Așa. Pe asta, spre exemplu, care are tija lungă și subțire în același timp, o folosesc așa, o masez ușor și pot să-i dau și o linie suplimentară buchetului, pentru că nuanța de la tija de cală e diferită de verdele pe care l-am folosit și nu îmi afectează foarte mult grosimea mânerului. Iar acum vom adăuga și lalele. Observați că nu vreau neapărat să abunde de flori, la modul că încep să pun aici mai multe decât e cazul. Și la lalele tot așa, pentru că ele au fost lalele super fresh și erau puternice, le-am lăsat o jumătate de oră fără apă. Oricum urmează să fac o tăiere la coz și atunci o să le pun în apă și o să-și revină. De ce am făcut asta? Pentru că lalelele devin flexibile atunci când sunt ușor deshidratate, fără să se ofilească și automat tija lor devine și ea mai maleabilă. Chestiunea e că în momentul în care eu am obținut o linie pe care mi-o doresc, unde pot să ancorez laleaua, va trebui să fac asta, pentru că laleaua e o floare care își schimbă forma și dimensiunea pe timpul nopții și dacă are apă,
ea crește și se duce spre lumină și atunci riscați, dacă ați făcut buchetul seara, dimineața să vă treziți cu el că are altă formă, din cauza că între timp laleaua respectivă și-a văzut de treabă, cumva. Așa. Și acum o să pun orhideele. Pe care le-am sărmat, după cum vă spuneam, așa. Mie mi se pare că se potrivesc foarte bine orhideele cu buchetele wild și, în general, măcar o floare exotică dă o notă aparte acestora. Dacă e aleasă în textura potrivită și e folosită așa cum trebuie, poate să fie o alegere foarte bună să folosiți flori exotice în buchete wild. Chiar dacă la prima vedere ați zice că nu se potrivesc texturile, dar se potrivesc. Așa, și ulterior o să vreau să adaug în continuare Lilygras până când obțin efectul acela sălbatic, pentru că în acest moment buchetul meu are deja o formă destul de bine definită și atunci vreau doar izul acela de wild să îl dau. Destul de greu să faceți buchete wild nestructurate în formă de cascadă, pentru că faptul că urmăriți o anumită formă implică din start o structură și atunci dacă o mireasă vă spune că dorește ceva wild, prin natura lui buchetul în cascadă e mai arhitectural și sentimentul acela de wild puteți să-l oferiți prin texturile folosite și modul în care jonglați cu culoarea, spre exemplu, iarăși vă poate ajuta cu siguranță. Bun. Pentru că iarăși voi introduce frunze de Lilygras, de data asta cât se poate de multe, o să leg din nou, o să ancorez buchetul la tișă și am să mi-l pun pe verticală pentru ca să pot să lucrez cu ambele mâini la Lilygras. Deși cumva la buchete din astea mai wild, în majoritatea cazurilor se face alinierea cozilor în spirală, în buchetele cascadă, deși folosim tehnica aceasta de amplasare a florilor și rezultatul e o spirală, dar nu vreau să o subliniez în niciun fel, nu vreau să mut focusul atenției de pe partea de cascadă, la care am muncit atâta, la o prindere extrem de meticuloasă în care este accentuată acea poziționare în spirală. Deci nu are sens să renunț la stabilitatea care mă dă un punct de prindere mai lat și cumva e mai comod și pentru mireasă să poartă un buchet ale căror tije sunt mai scurte, fiindcă îi dă forță să îl țină și să poată să facă ce dorește cu el, practic. Îl pun acum într-un suport pe verticală. Acum o să completez buchetul în continuare cu Lilygras, astfel încât să obțin
așa, un aer mai diafan. Și de data asta, pentru că am introdus și florile și am și frunzele, deja liligrasul relativ ușor îl pot integra fără să trebuiască să-l mai lipesc neapărat. Plus că e și fain să joace puțin în aer. În schimb, vreau să lipesc cala și lalelele. Cam acesta ar fi buchetul în cascadă. E destul de greu să-l țin aici și să se vadă cumva cu adevărat bine. Cozile nu le-am îmbrăcat în nimic, le-am pus bandă cerată pentru moment și rămâne la latitudinea voastră cu ce anume asortați mânerul buchetului. La urma urmelor puteți să mergeți pe nuanțe de verde sau puteți opta pentru alb. Este chiar o opțiune care nu afectează vizual foarte mult. Și după ce îl îmbrac în varianta finală, atunci abia o să mai ajustez puțin pozițiile liligrasului și dacă simt nevoia ca unele fire care sunt ieșite prea în afară să le mai ancorez, o să o fac, pentru că cumva nu mai, după ce l-am terminat de legat, nu mai lucrez cu buchetul atât de dur încât să riște să se miște și să lucrez de 2 ori. O să-l vedeți în fotografiile de la final, în poziția lui verticală, o să atașez fotografiile și o să-l puteți observa acolo. E o variantă wild altfel. De ce nu? Se potrivește oricând unei mirease care alege o rochie poate mai contemporană, ca și croi, dar este din fire o persoană care iubește natura. Se pot face jonglerii cu astfel de informații pe care le avem despre clienții noștri, astfel încât compozițiile să devină cu adevărat unice. Sper că v-a plăcut și astăzi ceea ce v-am arătat și că mă urmăriți în continuare. Vă încurajez încă o dată să-mi adresați întrebări sau să-mi lansați poate teme de casă pentru episoadele următoare. Încă o dată mii de mulțumiri și colaboratorilor noștri de la Flori Holland și Floro.ro pentru toate florile frumoase care ni le aduc și materialele pe care le folosim. Și ne revedem